When we receive your way, you keep your promises. If you said it, we believe it. If you said it, hey, if you said it, we believe it. Mulțumim lui Dumnezeu că ne-a folosit în Brad și astăzi. Îi mulțumim lui Dumnezeu că am fost martorii lui în Brad. Oamenii au primit cuvântul, oamenii au auzit cuvântul, au auzit Evanghelia în Brad și binecuvântăm Bradul și mulțumim lui Dumnezeu pentru tot ce a făcut. Slăvit să fie numele Lui. Mulțumesc Domnului pentru timpul acesta, chiar dacă planul meu nu a fost ăsta, planul Domnului a fost altul și am ascultat de el. Am venit în locul acesta cu o dorință reală de a fi folosit și cred că am fost folosit. Mulțumesc Domnului că cred că sămânța care am aruncat-o astăzi în Brad va aduce roade și va încolți și Dumnezeu va binecuvânta în continuare Bradul cu oameni după voia Lui și împărăția Lui va crește în Brad. Mulțumim! Fiți binecuvântați, dragilor, mă bucur că și astăzi am putut să aducem cuvântul lui Dumnezeu pentru cei din Brad. Sunt convins că Dumnezeu va lucra la inima celor la care am vorbit și știu că Dumnezeu va face o străpungere și în Bradul acesta. Mulțumim Domnului pentru lucrul acesta, mulțumim pentru frații care i-a trimis astăzi ca să aducem vestea bună Evangheliei. De aceea cred că Dumnezeu va face lucruri minunate în Brad. Fiți binecuvântați! Mulțumesc lui Dumnezeu că am putut fi prezent cu frați minunați din Brad. Am putut evangeliza orașul de aici. Sper ca Dumnezeu să lucreze în viața lor și să le atingă inima și să aibă într-adevăr o relație cu Dumnezeu. Vă binecuvântez pe toți în numele Lui Iisus și mă bucur că astăzi am reușit să am fost pe străzile Bradului și le-am vorbit la oameni de Dumnezeu și suntem bucuroși. Fiți binecuvântați. Dumnezeu să binecuvinteze Bradul. Dumnezeu să binecuvinteze Bradul. Dragilor, suntem la sfârșitul evangelizării din Brad. Mulțumim Domnului pentru tot ce a făcut în seara asta și după masa asta cu noi, cu fiecare. Mulțumim Domnului pentru că s-a făcut o străpungere în orașul Brad și cred că toți aceia care au auzit Evanghelia astăzi nu vor rămâne indiferenți. Încă o dată, Dumnezeu să binecuvinteze Bradul. Amin.